Leonida Lari Iorga s-a născut la 26 octombrie 1949 la Bursuceni, în Basarabia. A fost o poetă, publicistă, scriitoare, activistă, om politic și militantă pentru reunirea Basarabiei cu România. A absolvit Universitatea de Stat din Moldova, din Chișinău, Facultatea de Filologie. A fost colaborator la Muzeul de Literatură Dimitrie Cantemir din Chișinău între 1971 și 1973, redactor la revista Literatura și Arta între 1985-1988 și redactor șef al primei publicații în grafie latină din Republica Moldova, Glasul Națiunii, între 1988-2003. Leonida Lari s-a aflat printre fruntașii mișcării de emancipare națională din Basarabia în anii 1988-1991. A fost membru al biroului permanent al Frontului Popular din Republica Moldova între 1990 și 1992. Între 1990 și 1997 a stat în fruntea Ligii Creștin-Democrate a Femeilor din Moldova, una din componentele constituante ale Partidului Social-Liberal în 2001. Începând cu anul 1992, a fost deputat în Parlamentul României. Leonida Lari a fost membru PRM timp de aproape 10 ani, ea obținând în total 3 mandate de deputat. La moartea Leonidei Lari, la 11 decembrie 2011, Vladimir Beșleagă, marele scriitor basarabean, nota: vestea tristă care ne-a lovit ca un fulger este că a plecat dintre noi unul dintre poeții remarcabili ai epocii. Un om de o forță de convingere, forță poetică, forță de tribun, care a fost Leonida Lari. Și rămâne un gol mare în urma ei, deși ne-a lăsat cărți pline de spirit combativ, de poezie, de atitudine. A avut o viață foarte zbuciumată. A venit dintr-un sătuc și s-a produs în cadrul literaturii în timpul regimului trecut ca o explozie de vitalitate. A fost pe buzele tuturor mulți ani la rând, a fost mereu în primele rânduri ale celor care au militat pentru unirea Basarabiei cu România, revenirea la patria mamă. A fost în Senatul României, unde iarăși a apărat cauza unirii, a fost o ființă care a ars până în ultima clipă și nu și-a pierdut speranța în idealul pentru care a militat. Să nu uităm, dragi prieteni, să cinstim și să iubim România în fiecare zi. Acest proiect este realizat cu sprijinul Guvernului României prin Departamentul pentru Relația cu Republica Moldova.